Salutare tuturor, astăzi facem un nou videoclip cu Minecraft. O să băgăm seed-ul ăla. 8, 9, 0, next. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ăla este seed-ul. Mai tare seed-ul, mă avem bune. Aici cu sora mea. Îi se curăță urechile lui sora mea și nu vorbește. Da. Na. Nu știe când nu o să-i se mai curețe urechile. Doar s-a auzit un pic mama pe filmare. Nu termină o ureche. Aș vrea când era să cadă în voi. E cu voi de ăla, dacă e. Așa se aranjează altele. Dacă nu știați. Bine, eu îmi luam și celelalte două chestii, dar în fine. Acum te carpini. Scarpină. Domnișoara, sora mea. Zi, bucită. Nu întrebați ce am încălcat regula. Alții îmi cupac întregul. Ei. Sora mea răcită. Mă da fluturi. Îmi trebuie două fluturi. Două fluturi. Nu asta vreau să curăț, dar nu știu că nu, curăț asta. E. Caulă. Și mai asta. Ei. Ce rămă cu ăsta? Ana! Ana! Aoleu! Aoleu! Romeo. Aoleu, Romeo. Nu știu. Panica. Romeo și Julieta erau țigani. Aoleu, măi Romeo. Ce? Aia zice, dacă era o țigani. Ei, nu era țigani. Pișe, mă. Dați-mi gravelul. Foc. Și Julieta.
Oamenii aici se vrea să se strânge 25 de flinturi. Nici măcar nu avem atâta gravel. De ce nu pot să urc? Gata, am urcat. Dar de ce mă las singur cu ea? Păi și eu fac vlog. Să mai faci. Păi eu fac vlog. Ați auzit-o, oamenii? Ați auzit-o? Eu sunt aici cu sora mea în brațe. Măcar închide ușa. Frate, să pun de pauză. Romeo. Auziți pe sora mea cum faci oi? Se vede că e mică. La mulți ani tuturor copiilor, am uitat să vă zic. Chiar am uitat foarte mult să vă zic. Și chiar îmi pare rău că am uitat să vă zic. La mulți ani. Și la mulți ani mie, că și eu sunt un copil. De 8 ani. Aproape 9. Sau cu cine vorbește, că nimeni nu știe. Nimeni nu știe ce ai voie să zici pe YouTube și ce nu ai voie. Doar era să mor. Oameni buni, eu de ce nu mi-am făcut un scurt până acum? Pentru că n-am cu ce. Ei, un business stai acolo. Trebuie mai că îmi pică în mine asta. Să nu înțeapă că închid video. Stați o secundă, oameni. Stați. Oameni buni, am revenit. Aici cu sora mea de față. Oh, auziți cum face? Cred că da. Nu știu. Dacă nu vrea să se uite pe telefon. Dacă nu vrea să se uite pe telefon. What? Ce-am zis acolo? Stați o secundă. Revin imediat. Gata, oameni buni, am revenit. Unde-i crasul? Uite-l. Sora mea e aici. Cu mine nu mai face urât. Nu mai face ca animal. Am pantaloni. Nu întrebați ce animal. E vorba de o rasă. Rațuri. Am o rață în casă, dar nu mă lasă mai lasă pe arăt. Mergem după aia ce avem o și cred că deja mi s-a prăjit ăla. Nu știu ce divide pentru că încerc să arăt și lui sora mea. Că ea așa stă cu mine. Trebuie să uite. Că e nesimțire fatal aici. Gata, m-am făcut cușcut. Ok. La prăjită astea. Nu vreau să fac cercul. Astea vreau să le țin. Uitați-vă, mi s-a prăjit. Mi s-a și prăjit o bucățică mică de carne. Aoleu. Uitați, unde mă bag eu.
Nu vreau oameni buni să stea. Vreau să stea numai mama să se uite pe telefon. Nu copilul ăsta. Stați o secundă, revin imediat. Oameni buni, am revenit. Sunt creeper aici. Sunt păianjele. Sunt de ei. Tot cu sora mea care nu face bine. Mi-a dat headshot. Aude tatăl meu. Oameni buni, suntem înapoi aici. Mă duc îmi iau mâncarea și fug. Cum face sora mea? Iau blocurile astea și fug pe blocuri. Fugiți! Ce-i asta? Ce-i asta? Ce-i asta? Nu mă rog în mine. Nici în asta. Sări! Sări, sări, sări! Sări că mori! Iarăși am revenit, oamenii, a trebuit să ies de 100 de ori. Nu să ies, să fac scheme cu pauză. A 50-a oară. Oameni, am dat un pic pe spiscul că era să morim efectiv. Cred că o să iau și niște bambus.